Mexic și astăzi o să vă prezint rutina mea la sală și ce fac eu. Mă duc la sală, adică de dimineață, că e, nu știu, cred că e 8 dimineața. Și o să vă arăt tot antrenamentul meu, cred că azi băgăm picioare, forță. Să vedem cât de tare putem să tragem de noi, pentru că mereu facem progres în fiecare zi. L-avem aici pe hâscionule, știm din el în fiecare zi. Și avem tascurile pe ziua de azi, main. Mâine facem un vlog de calitate. Deci, ăsta ar trebui să fie un vlog de calitate și să fie power, bombă, minunat, excelent, super tare și să ne pregătim de sală, nu? În primul rând o să ne pregătim acum terciul de după sală, adică cu ce-l fac eu. Și nu știu dacă e așa bun spotul ăsta, pentru că mă văd bine, merge. Și să vedem ce putem face. În primul rând ne trebuie ovăz, proteină, un bol de ăsta, niște biscuiți de ăștia dietetici și o să facem în felul următor. O să punem ovoz și acum o să iau să filmez aici, să vedeți ce fac. Deci punem ovozul ăsta șmecheros, cam atât, puțin mai mult. O cupă de asta proteică cu ciocolată. Și acum amestecăm totul aici bine, pac, frumos. Să nu se facă aiurea când punem apă. Și așa ar trebui să arate deocamdată. Astea vom pune la final și o să mai punem și o banană. Acum punem apa. Nu pot să vă arăt pentru că n-am 7 mâini. Ceva de genul ar trebui să arate, dar trebuie amestecat foarte bine. Scoatem lingura asta nebună și punem folia sestaniu. Nu știu de ce o pun, dar m-am obișnuit să o pun. Pac. Și băgăm la frigider și mâncăm când ne întoarcem de la sală. Da, bro. Sau? Ce? Ești în sală? Nu, acum plec. Bine, vezi că eu sunt la sală aici. Ce? Afară. Hai, dar sunt afară. Zici când ajungi, că sunt la cafeneaua aia, cum ar fi. Aha. Hai, te-ai. Hai. Ce ne bare? Acum ajungem și la sală. N-am putut să filmez în timp ce conduceam pentru că pica camera și era în sol. Și acum ne încălzim pentru că contează mai mult decât să te încălzești. Dacă nu ne lovim, ne accidentăm, ne ăleam, aiurea. Și trebuie să se încălzească și cameramanul, că dacă nu e nasol și la el. Și facem picioare ca să nu mai mergem, să le plecăm cu ele în plasă, nu? Și acum facem leg press, să ne torturăm puțin mai tare. După genoflexiunile alea nebune, punem un 60. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11. Easy, prea easy. Și-au dus pe cameraman, rupe topurile. Și-au... Nu. Și acum facem mare drop set. De la cât să începem? Nu știu. Bag 120, bam. Și acum mai dăm drumul. Mamă. 2, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și acum mai avem ultimul exercițiu la picioare, care îl vom face cu scârbă, pe scaunul torturii. Și acum durere maximă, nu? Așa ar trebui. Dacă vreți și voi să achiziționați uric ca astea, intrați pe site-ul meu din bio, glumesc, apucați-vă de sport de contact. Și acum facem umeri, pentru că trebuie să-i facem tancuri.
care are 4 zile de sală, vrea și el un glow up la sală să facă bicepsul așa mare. Bagă. Hai. 1, 2, 5. Ai, ai, ai. Haide. Și am terminat și cu antrenamentul ăsta bombă. Ajungem acum la mașină. Trebuie să ajung până la fosta mea școală, să iau o foaie. După ajung acasă, mănânc ce am pregătit și keep going. Trebuie să văd ce are de face și ea, uite cum face. Nu mai face. Tu știi ce urât făcea înainte? Făcea urât rău de tot când o băgam în mașerier. Mă mir că nu mai face așa. Și acum să o bușim. Yay! Și nu uitați să-mi dați și un follow pe Instagram și pe TikTok. Acolo o să postez clipuri motivaționale în mare parte a timpului, doar asta postez acolo deocamdată. Și vă aștept și pe Insta și pe TikTok, pentru că eu cred că voi aveți ce învățat de la mine pe baza asta de motivație, disciplină și alimentație chiar, cum învățați unele lucruri de la mine. Și forță, nu? Și am ajuns și acasă. Acum vom mânca ce ne-am preparat înainte să plecăm. Sunt rupt de obosit și, hai de mine, sunt rupt de foame. În primul rând, mi-e foame rău de tot. Așa că hai să vedem cum arată nebunia aia care a făcut-o azi dimineața. E prea bombă, părerea mea. Tăiem repede banana asta. Bun, dar stai că încă mai avem nevoie de ceva. E biscuiții ăștia puternici. Banana asta, afinele astea și zmeura asta. Și o să facem power aici. Punem niște afine, dar nu multe. Bun, zmeura asta. Luăm de aici niște zmeuri, dar cred că mai bine o punem așa. Sperăm că nu o să... Bun, un ai pe jos. Și acum banana asta care n-am cum să vă arăt cum o tai, pentru că e prea greu, adică n-am destule mâini. Pac, pac, punem biscuiții și ceva de genul salate. Și dacă v-a plăcut ce fac și în continuare vă place ce o să fac și vreți să mă urmăriți, nu uitați să dați un subscribe, un like, să mă urmăriți pe Instagram și pe TikTok.